Tout est parti d'une volonté de la marque localement de vouloir avoir un spot de plantation en Roumanie pour être plus proche des clientes roumaines, pour montrer qu'on plante aussi en Roumanie, qu'on s'intéresse au marché roumain. Et donc nous avons contacté différentes associations, parmi lesquelles Maïmoul Verde qui s'est distingué par un projet le plus construit, avec lequel on a pu construire un dossier qui était présenté à la Fondation Yves Rocher en France, sous l'égide de l'Institut de France. Lequel projet a été accepté. C'est pourquoi aujourd'hui Maïmoul Verde gère avec Yves Rocher et la Fondation Yves Rocher ce projet aujourd'hui de plantation où nous sommes. Ne aflăm în pădurea Comana, unde în urmă cu un an de zile pe o suprafață unde am semănat ghindă și anul acesta venim în completarea regenerării plantând puiți de stejar. Prin Maïmoul Verde și Yves Rocher România, în plus față de ce noi desfășurăm în mod curent, mai vin și voluntari, ceea ce este un lucru foarte, foarte important, că la astfel de acțiuni conștientizăm această activitate de regenerare a pădurii. În toate proiectele de plantare pe care le facem, ne place să urmărim dincolo de acțiunea în sine și sustenabilitatea pe termen lung. Întâi plantăm cu voluntarii, le urmărim acțiunea pe care am făcut, ne asigurăm că ea ajunge la stadiul de masiv. În ceea ce privește compania Yves Rocher, am regăsit aceeași orientare către sustenabilitate, către proiecte pe termen lung, proiecte durabile și ambiția lor de a planta milioane de copaci în toată lumea s-a regăsit foarte bine în misiunea noastră de a încuraja voluntariatul în România și a crea o nouă cultură a acestuia pentru protecția mediului. Am ajuns în zona Comana, încercând să identificăm un loc care are nevoie de intervenția noastră și care să fie și cât mai apropiat de București. După cum se știe, Bucureștiul este una dintre cele mai poluate capitale din Europa, e chiar pe locul 2 în multe statistici, iar puținele zone verzi din apropierea Bucureștiului sunt și ele supuse multor presiuni. Așa că Comana este una dintre ele și aici am găsit o bogăție și o biodiversitate care merită păstrate. Mă bucur să fac parte din echipa Yves Rocher și din această companie, ale cărei valori ecologiste sunt adânc înrădăcinate în istoria sa. Din La Gacilly, locul în care domnul Yves Rocher a fabricat primele sale produse cosmetice, inspirându-se din natură și utilizând plantele locale, iată-ne astăzi aici, 54 de ani mai târziu, în România, la Comana, transformând în realitate acest proiect minunat de a planta 100.000 de arbori pentru a restabili biodiversitatea acestui parc natural și pentru a proteja capitala țării noastre de praf și de poluare. L'environnement, c'est important pour la marque, mais c'est aussi important pour nos salariés, pour nos employés qui sont aujourd'hui présents avec nous. Et donc il nous paraissait évident de faire un projet autour des arbres, simplement parce que nous avons la Fondation Yves Rocher qui fait cela tout autour du monde. Et ça nous paraissait naturel que nos salariés, nos employés s'associent à ce projet. Donc la marque a voulu localement faire un projet qui touche à la nature, qui touche à l'environnement, à rétablir l'environnement en Roumanie, de ce qui a pu être dégradé. Et donc on a voulu commencer par un projet de 7000 arbres plantés aujourd'hui, donc le premier spot qui s'inscrit dans une volonté de planter au total 100.000 arbres sur 3 ans. Sper ca mesajul nostru să ajungă la cât mai multe persoane și acțiunea de plantare pe care am organizat-o astăzi să fie un semnal pentru cât mai mulți români că natura este importantă și că trebuie să avem grijă de ea.